Ascultă picioarele, cum se spune? Da, am puțină febră musculară, dar din punct de vedere fizic chiar am fost foarte ok. Director sportiv la Oradea, Cheșeru se pregătește să devină antrenor. Trebuie să termin acum carnetul de antrenor și următorul pas e spre licența B și A. Probabil să avem și noi un avantaj ca foști internațional și jucând atât de multe meciuri în cupele europene. Hagi n-a fost uitat la Never See Capital pe arena națională. Zeci de mii de oameni s-au bucurat de momentul culminant al serii. DJ-ul Salvatore Ganacci a purtat un tricou cu Hagi de la Barcelona. Îmbrăcat așa, DJ-ul suedez, născut la Sarajevo, a surprins asistența și a mixat pe arena națională alături de Florin Salam. Ce poveste! Face 3 sporturi și 3 ore pe drum în fiecare zi ca să se antreneze într-un garaj și să ajungă la Jocurile Olimpice. Maria are 16 ani și excelează la lupte, kickboxing și fitness. Cum e în 9 luni să acumulezi atât trofee? Foarte frumos, mă simt mândră de mine. Zilnic ea face 3 ore pe drum ca să se antreneze în sala amenajată într-un garaj. E garajul acesta în care lucrați fabrica de campioni? Da, e o titulatură bună, cum ai spus-o tu. Cu părinții divorțați și cu 3 frați acasă, Maria nu a avut acces la educație până nu s-a apucat de sport. Ce înseamnă pentru tine, Maria? O seră extraordinară. N-a avut cine să mă motiveze, cine să mă împingă de la spate, dar cu timpul mi-am dat seama că trebuie să excelez și în sport și în școală. PSG s-a calificat în semifinale la Mondialul Cluburilor după ce a învins-o pe Bayern în 9 oameni. Musiala a suferit o accidentare de coșmar. Musiala și-a rupt piciorul la Mondialul Cluburilor după intervenția lui Donnarumma. Portarul italian a fost extrem de afectat după ce și-a dat seama cât de gravă e accidentarea. Musiala va lipsi o jumătate de an. PSG a învins-o pe Bayern cu golurile lui Doué și Dembélé. Campioana Europei a terminat meciul cu 2 eliminați. A fost ultima apariție la Bayern pentru Müller, care și-a luat rămas bun de la fani cu lacrimi în ochi. Sorana Cârstea s-a calificat în sferturi la Wimbledon în proba de dublu. A fost un moment neplăcut pentru o campioană și a ridicat fusta la Wimbledon. Ostapenko a trebuit să dea explicații la Wimbledon pentru ținuta ei. Sportiva a purtat pantaloni verzi pe sub fustă. Doar pantalonii negri sunt acceptați. La momentul neplăcut a asistat și Ruse. Românca a pierdut în fața lui Ostapenko la dublu. Și Swiatek i-a supărat pe englezi. Honestly, I think fun. Now Wimbledon probably is going to ban me from... Un meci a fost întrerupt din cauza sticlelor de șampanie. Ladies and gentlemen, if you could avoid opening bottles of champagne when the players are about to serve. Djokovic a sărbătorit prin dans victoria 100 la Wimbledon. There's a song with my kids and look, my daughter is doing it right now. You want to show it, darling? You want to show you how it goes? Messi a făcut spectacol în America și a marcat un gol de senzație. Momentele tari din fotbal și nu numai sunt dezbătute cu umor în emisiunea Fața la joc, mâine de la ora 23:15 la ProTV. Messi a dat gol ca în vremurile bune. Nimeni n-a reușit să-i stea în cale la golul care a închis meciul. Argentinianul a reușit o dublă pentru Inter Miami. Au fost primele goluri marcate de Messi după ce a împlinit 38 de ani. Partida a început cu o gafă a lui Messi, iar adversarii au profitat și au deschis scorul. Nu doar Messi a înscris spectaculos, ci și colegul lui din Venezuela, Segovia. S-a terminat 4-1 pentru Inter Miami. Britanicul Lando Norris a câștigat astăzi la Silverstone. Campionul mondial Verstappen a plecat din pole position, dar a terminat pe 5. Ploaia a dat peste cap cursa de la Silverstone. Hamilton a oferit momentul zilei pe circuitul de acasă și a venit cu câinele la cursă. N-a reușit să prindă podiumul și s-a clasat pe 4. Revenire spectaculoasă pentru un fost jucător de la FCSB. Detaliile sunt acum pe sport.ro. Știrile se opresc aici. La ProTV urmează Vremea și filmul Masca lui Zorro. O seară frumoasă!